Fidelitatea, test al iubirii sau principiu de viață? Bună dimineața! Astăzi vom vorbi despre un subiect foarte controversat între sexe și anume fidelitatea. Ce este fidelitatea în opinia mea? Este alegerea de a nu căuta validare în alte persoane atunci când acasă ai dragostea pe care să știi că ți-o dorești. Ea este respect pentru tine și respect pentru partenerul tău de viață. Este dovada că ceea ce ai este suficient și valoros. Și este fundația oricărei iubiri adevărate, pentru că fără ea totul se prăbușește. Pentru că infidelitatea nu este un accident. Este o alegere care spune: nu ești suficient pentru mine acum. Când de fapt cei infideli se simt insuficienți ei și caută validare de la alți oameni. Problema este că rana infidelității nu dispare. Poți ierta, dar cicatricea va rămâne și asta va aduce mereu neîncredere. Fidelitatea arată că nu ai nevoie de altcineva pentru a-ți umple golurile, iar atunci când iubești cu adevărat, aceasta vine natural. Pentru că iubirea reală nu minte, nu fuge și nu caută scuze, ea rămâne și alege partenerul zi de zi. În schimb, infidelitatea repetată este dovadă de lipsă de maturitate și lipsă de respect în niciun caz de iubire. Fidelitatea nu e un sacrificiu. Este cea mai frumoasă declarație de iubire pe care o poți face partenerului tău. Nu ești bărbat când cucerești alte femei. Ești bărbat atunci când alegi una singură. Iar trădarea nu lovește doar în prezent. Ea distruge și încrederea din viitor. Fidelitatea nu e despre lanțuri, ci despre alegerea zilnică de a rămâne. Și dacă nu alegi zi de zi omul de lângă tine, atunci nu e iubire, e egoism. Vă pup, o zi minunată să aveți. Nu vreau să continui acest subiect intrând în exemple, pentru că am atâtea în jurul meu care aud atâtea păreri de la bărbați și scuze justificându-și acest comportament, fiecare cu scuza lui cum ar veni. Și bineînțeles că aud și femei care iartă, femei cărora li se pare normal și femei care nu tolerează. Bravo vouă celor care nu tolerați, pentru că asta înseamnă mult respect de sine și limite bine conturate. Bravo vouă! De asemenea, mult respect bărbaților care, puțini, care mai sunt în ziua de astăzi, pentru că am impresia că societatea a impus așa o normalitate care nu este normal, nu este normală, nu toată lumea trebuie să facă asta. Da, dacă ca bărbat știi ceea ce vrei de la tine și știi ceea ce îți dorești și îți dai seama, ajungi la o maturitate emoțională în care realizezi că lucrurile astea le făceai în tinerețe și că nu-ți aduc bucurie, nu-ți aduc fericire, nu-ți aduc împlinire. Sunt trăiri de moment și nu sunt importante. Mai importantă este familia și relația pe care încerci să o construiești cu partenerul și pe care poți să o distrugi pentru un moment de plăcere. Vă pup, dragilor, să aveți o zi minunată, deși afară plouă, dar în suflet e soare.